Echipajele poliției rutiere sunt neobosite în aceste zile și organizează razii pentru a-i prinde pe cei care nu respectă regulile în trafic. Oamenii legii au vizat în mod special șoferii care au încălcat normele de acordare a priorității sau care nu poartă centura de siguranță. Încă de la primele ore ale dimineții au fost instituite filtre rutiere și s-au efectuat controle în mai multe locații considerate cu risc rutier, mai ales la ore de vârf, în zona adiacentă unităților de învățământ, urmărindu-se prevenirea accidentelor, constatarea comiterii de fapte contravenționale și penale la regimul rutier, în special pe fondul neacordării priorității de trecere pietonilor sau nerespectării de către pietoni a normelor privind circulația pe drumurile publice. Un șofer a fost surprins astăzi pe șoseaua București, circulând fără centura de siguranță. A fost sancționat și nu a scăpat nici de testarea cu etilotestul, rezultatul fiind negativ. O altă șoferiță a plecat la drum fără acte, motivând că a uitat să le mai ia, plus că avea de făcut un drum scurt. Șoferii recunosc că au fost neglijenți. De ce v-au oprit polițiștii? Nu purtați centru de siguranță. Și de ce nu ați purtat-o? Vă grăbeați? Am plecat din PECO de acum. O purtați de obicei? Da. Știți cât este amenda? Neglijența se plătește. Pentru un control de rutină, presupun. Și nu aveți permis? Sau nu am buletinul. Da. Și care este sancțiunea? Nu știți? Nu. Ați mai fost sancționată până acum pentru așa ceva? Nu. Acum s-a întâmplat să vreau să merg la și am plecat fără portofel. În ultimele două zile, polițiștii au aplicat aproape 30 de sancțiuni contravenționale, în special pentru neacordarea de prioritate, lipsa centurii de siguranță sau traversarea neregulamentară. Totodată, 7 șoferi au rămas fără permis de conducere.